Nu s-a dezmembrat. E prea mare să fie adusă direct asamblată, dar e o treabă grea și ne-ar prinde bine ajutorul mai multor trenuri. Hai să revenim pe pământ, Thomas. Ce ziceți să luăm fiecare câte o bucată de rachetă? Voi lua eu vârful, pentru că e foarte delicat. Este importantă, Thomas. Aceea e bateria rachetei. Așa deci, asta înseamnă că ai multă experiență. Nu mai e timp. Se apropie o furtună. Trebuie să facem livrările înainte să plouă sau nu vor putea lansa racheta. Toată lumea, pregătiți-vă de plecare!